Sezonul 2025 aduce o revoluție pe băncile tehnice. Nume grele pleacă, altele revin în lumina reflectoarelor. În acest video o să-ți arăt mutările care schimbă harta fotbalului european, dar și mondial. Înainte de a începe acest episod, nu uita să dai un like, să dai un subscribe dacă nu te-ai abonat canalului ca să afli tot ce e nou. Desigur, cine dă un share pe story cu acest clip, îi dau repost. Haideți să vedem care sunt antrenorii și cu ce echipe au semnat acești. Thomas Frank, în vârstă de 51 de ani, a acceptat propunerea celor de la Tottenham și va fi noul antrenor al echipei, unde evoluează și Radu Drăgușin. Danezul este actualmente tehnicianul lui Brentford, iar Tottenham va trebui să plătească o compensație către albine pentru a-l aduce la club. Thomas Frank a acceptat propunerea celor de la Tottenham și va deveni locuitorul lui Ange Postecoglou, tehnicianul concediat în urmă cu câteva zile. Deși sub comanda lui Postecoglou Tottenham a reușit să câștige Europa League și să-și asigure prezența în Liga Campionilor în sezonul următor, conducătorul clubului Dani Levy a decis să-l demită pe antrenorul australian. Gianpiero Gasperini, în vârstă de 67 de ani, el este noul antrenor al celor de la AS Roma. Acesta îl va înlocui pe Claudio Ranieri, care s-a retras la finalul acestui sezon. Gasperini a petrecut 9 ani la cârma fostei sale echipe Atalanta. Italianul a condus-o pe Atalanta în 439 de meciuri, iar sub conducerea sa, formația din Bergamo a trăit cea mai de succes perioadă din istoria clubului, când a adus în vitrina Atalantei primul titlu european, și anume trofeul Europa League în anul 2024. Gasperini va conduce pe AS Roma în Europa League după ce la finalul sezonului trecut, sub comanda lui Claudio Ranieri, AS Roma a terminat pe locul 5 în serie. Poate ar fi trebuit să începem cu el. Cristian Chivu, noul antrenor al celor de la Internazionale Milano, acesta a semnat un contract valabil pe 2 ani de zile. N-am vrut să încep cu Chivu și o să vă spun de ce. Pentru că este un transfer fenomenal și aș fi vrut oarecum să-l păstrez mai la mijlocul clipului ca să vadă toată lumea. Deși nu cred că e cineva care nu știe că antrenorul român Cristian Chivu a lăsat Parma și s-a dus la Internazionale Milano. Antrenorul român va avea un salariu de 2 milioane de euro, el la Parma a câștigat aproape de 3 ori mai puțin, 700.000 de euro. Chivu și Inter au decis împreună și data debutului. Se va întâmpla foarte repede la Cupa Mondială a Cluburilor, cel mai așteptat turneu al verii organizat în Statele Unite ale Americii. La primul meci oficial cu Cristi Chivu pe banca tehnică, Inter va juca împotriva mexicanilor Monterrey. Meciul va avea loc pe 18 iunie, ora 4 dimineața, ora României. Un alt antrenor important și interesant, Xabi Alonso de la Leverkusen, se duce la Real Madrid. Alonso și-a început cariera ca antrenor la Real Sociedad B, unde a promovat echipa în segunda diviziune pentru prima dată după 60 de ani. A preluat la Leverkusen în 2022, o echipă aflată în criză, și a transformat-o radical. A câștigat sezonul în 2023-2024, terminând neînvins în Bundesliga, ceea ce reprezintă o performanță istorică. A ajuns în finala Europa League în anul 2024, dar a pierdut în fața celor de la Atalanta, scor 3-0, sincer, neașteptat după părerea mea. Vine ca succesorul lui Carlo Ancelotti și are o misiune de a reconstrui o echipă cu jucători tineri. Bellingham, Arda Güler, Endrich, dar pe lângă asta are și o misiune de a domina fotbalul european. Ca jucător a cucerit cam toate trofeele. Champions League cu Liverpool și Real Madrid, Euro de 2 ori cu Spania și Cupa Mondială tot cu Spania. Mergem mai departe, dacă tot am vorbit de Real Madrid, Carlo Ancelotti părăsește Real Madrid și se duce selecționer la Brazilia. Singurul antrenor în istorie cu 4 trofee Champions League ca tehnician, 2 cu AC Milan, 2 cu Real Madrid. Palmaresul său este însă unul ireal pe lângă asta. Titluri în Anglia, Franța, Italia, Germania, dar și Spania. Carlo Ancelotti și-a făcut debutul la echipa națională a Braziliei pe 5 iunie 2025 într-un meci din calificările CONMEBOL împotriva Ecuadorului, disputat în Guayaquil. Scorul final a fost de 0-0, un rezultat modest pentru naționala Braziliei, care chiar a fost criticată de presa locală. Presa i-au numit ca o echipă fără creativitate, fără strălucire, iar cei din vestiar au dat vina pe timpul prea scurt de pregătire sub comanda lui Ancelotti, doar câteva zile de lucru în comun. Un alt antrenor important, zic eu, Erik ten Hag, se duce la Bayer Leverkusen. El a semnat cu Bayern și își începe activitatea de la 1 iulie 2025. A debutat la nivel profesional în 2012 cu Go Ahead Eagles, promovându-i în Eredivisie încă din primul sezon. A continuat la Bayern München 2 în 2013-2015, unde a câștigat regionala Bayern și apoi preia Utrecht în 2015-2017, calificând echipa în play-off-urile Europa League. A explodat la Ajax în anul 2018, reușind să câștige 3 titluri cu aceștia, 2 cupe, dar ducând și echipa în semifinalele UEFA Champions League, dominând clar Real Madrid și Liverpool.
În aprilie 2022 a preluat Manchester United și a cucerit 2 trofee, FA Cup în 2024 și în 2023 FL Cup, dar a avut performanțe destul de slabe în Premier League, iar în octombrie 2024 a fost demis. Simeone Inzaghi, el a decis să plece de la Internazionale Milano după umilința cu PSG din finala Champions League 5-0 și a dat curs propunerii celor de la Al Hilal. Simeone Inzaghi a stat 4 ani pe banca Interului, cu care a câștigat un titlu, 2 cupe și 3 supercupe. Italianul a fost prezentat drept noul tehnician al grupării din Riyadh, unde va câștiga un salariu imens, 25 de milioane de euro net. Această sumă l-a transformat în cel mai bine plătit antrenor din lume. Mutarea a fost oficializată în seara zilei de miercuri 4 iunie. În prezența fostului principal de la Internazionale s-au aflat și agenții Federico Postorello, Tommaso Inzaghi și Luca Pascherini. Simeone Inzaghi înlocuiește la Al Hilal pe Jorge Jesus, dat afară după 2 ani, pentru că a pierdut în acest sezon titlul împotriva celor de la Al Ittihad. Contractul lui Simeone Inzaghi cu Al Hilal va fi valabil până în vara anului 2027. Italianul va debuta pe banca formației din Arabia Saudită în perioada imediat următoare la campionatul mondial al cluburilor, chiar împotriva celor de la Real Madrid. Din grupă mai fac parte Pachuca și Red Bull Salzburg. Cum ar fi un duel între Al Hilal și Internazionale Milano, un duel cu Cristi Chivu, chiar ar fi unul interesant. Maurizio Sarri revine la Lazio. Lazio s-a despărțit după doar un singur sezon de Marco Baroni, iar înlocuitorul său Maurizio Sarri revine la 1 an și 3 luni ca antrenor la Capitolini și a semnat un contract până pe 30 iunie 2027. Maurizio Sarri a avut 137 de meciuri ca antrenor pentru cei de la Lazio în perioada 2021-2024. Salariul acesta este de 2,5 milioane de euro net anual, dar poate crește cu bonusurile de performanță. 1 milion pentru calificarea în Champions League și jumătatea sumei pentru accesul în grupa de Europa League pe care Lazio a câștigat-o în 2024-2025. Ei bine, ne mutăm în Superliga României. Începem cu Costel Gâlcă, tehnicianul român în vârstă de 53 de ani, semnează un contract valabil cu Rapid pe 2 ani de zile. El îl va înlocui pe Marius Mudică, plecat înainte de ultima etapă a sezonului trecut. Fostul mijlocaș al Stelei antrenase ultima dată Universitatea Craiova, de care s-a despărțit în ianuarie. Costel Gâlcă a mai antrenat în trecut FCSB, Altaun, Alfaia, Veșle, Hazem, Radomiac și Craiova. Și a trecut în palmares ca antrenor un titlu de campion al României, Cupa României și Cupa Ligii, toate cu FCSB în sezonul 2014-2015. Ca jucător la Steaua în anii 90, Gâlcă a obținut 4 titluri, o cupă și 2 supercupe. Gâlcă este al 6-lea tehnician din ultimii 3 ani, de când a început era Dan Șucu. Înainte de el au mai fost Adrian Mutu, Cristian Bergodi, Bogdan Lobonț, Neil Lennon și Marius Mudică. Următorul antrenor care și-a schimbat echipa, Adrian Mihalcea, de la Slobozia la UTA Arad. UTA Arad l-a prezentat oficial pe Adrian Mihalcea, în vârstă de 49 de ani, în funcția de antrenor principal al bătrânei doamne. Arădenii au anunțat că restul staffului va rămâne neschimbat. Unul din argumentele esențiale pentru alegerea sa au fost rezultatele obținute în ultimele sezoane la Slobozia, atunci când Mihalcea a reușit să construiască o echipă competitivă la Slobozia, să obțină o promovare și o menținere în Superliga României. În cariera sa de antrenor, Adrian Mihalcea a mai antrenat pe Dinamo, Chindia Târgoviște, Gloria Buzău, Mioveni, Dunărea Călăraș și Berceni. Liviu Ciobotariu, un nou antrenor la o nouă echipă din Superliga României și anume Petrolul Ploiești. Acesta a semnat un contract valabil pe 2 ani cu Lupii Galbeni. Liviu Ciobotariu nu a primit oferta dorită din străinătate, iar acum a devenit tehnicianul Lupilor Galbeni. Acesta preia banca celor de la Petrol după ce Mehmet Topal a demisionat. Turcul a debutat în antrenorat pe banca ploieștenilor și a petrecut un singur an pe 2 mandate pe banca Lupilor Galbeni. Mehmet Topal a bifat 32 de partide pe banca celor de la Petrol Ploiești, înregistrând 11 victorii, 13 remize și 8 înfrângeri. Liviu Ciobotariu este unul dintre antrenorii cu o mare experiență în ceea ce privește echipele din primul eșalon. El a antrenat numai puțin de 10 echipe și acestea sunt Național, Otopeni, Dinamo, Iași, Vaslui, ASEA Târgu Mureș, Botoșani, Hermannstadt, Voluntar și Șepși, având în palmares o Supercupa a României cucerită cu formația covăzneană, care recent a retrodat în Liga Secundă din România. Ei bine, și ultimul antrenor pe ziua de astăzi, dar o să mai facem dacă voi apăsați butonul de like și dați un follow pe Instagram xbreaker.official. Zicu este noul antrenor al celor de la Faru Constanța, după ce Zicu a reușit promovarea cu Metalul Globus. Iată că îi părăsește pe aceștia și se instalează pe banca tehnică a celor de la Faru Constanța. Noul tehnician al marinarilor este născut la Constanța pe 23 octombrie 1983 și a început fotbalul la Centrul de Copii și Junior al Farului,
iar Zico a evoluat în cariera sa de jucător pentru Farul Constanța, Dinamo București, Parma, Rapid, Poli Timișoara, CSKA Sofia, Pyongyang Stellars, Gangwon, ambele din Coreea de Sud, Petrolul Ploiești sau ASEA Târgu Mureș. Pentru echipa națională a disputat 12 partide. Ca antrenor a mai pregătit echipa Under 18 de la Voluntar în ianuarie-iunie 2019, Farul în iulie 2019 și iunie 2021, Concordia Chiajna martie-septembrie 2022 și Metalul Globus din septembrie 2023 până în iunie 2025. Cu Metalul Globus el a reușit cea mai mare performanță din istoria clubului, promovând în Superliga României după un baraj ce a disputat cu Poliaș. Ei bine, dragilor, cam aici vom opri cu acest episod. Astea sunt numele importante, zic eu, din fotbal și nu numai. O să mai facem și alte clipuri, vă promit, dar totul depinde și de voi. Un like, un share, un subscribe, un follow pe Instagram. Eu am fost Breaker, vă mulțumesc din suflet că m-ați urmărit până la final. Până data viitoare, toate cele bune. Pe curând!